Și bine v-am regăsit la un nou episod din Clash of Clans. M-am mai jucat eu puțin off camera, am pierdut o bătălie, dar nu-i bai. O să ne jucăm puțin Minecraft. Ce vreau eu să vă spun este că am avut calitate foarte proastă. Eu aveam pe 30 de FPS-uri, filmam cu 30 de FPS-uri și acum am dat la fără limită. Ok, face aici frumos. Așa și am dat no limit, eram ceva cu 250p la grafică și am schimbat, acum am 700, nu, 700 și ceva. Ok. Ok. S-a mărit cu destul de puțin, dar nu contează. Bă, nu ar fi trebuit să fac asta, dar trebuia să fac aici, bă. La bancă, la bani nu avem noi. Și nici nu o să avem. Ok, avem baza destul de mare. Hai să dăm un atac la cineva. Devin. Bă, are doar un ton. O să-mi agradez tunul, dar are puțin bani. Ok. Hai băi, știu că puteți. Ok. Cred că o să puteți ieși asta, nu? Nu cred. O steluță, două steluțe. Și că ăștia 300, a 3 steluțe. Da, puteți să distrugeți și asta. Nu mă puteți spune acum. Câștig 29 de trofee, ok. Perfect. Mai întâi o să fac asta. Și ok. Atunci o să upgradez aici. Da. Oh, ce frumos este viața. Viața. Oh, fuck. Păi, acum a zice să ne ducem la Minecraft, dar stați puțin să văd ce mai e aici. Army. Laborator. Ok. Mai putut să luăm una din asta. Asta înseamnă mai mulți luptători. Da. Ok. Fuck. Da, în fine, hai să ne ducem pe Minecraft. Ok. Acum nu știu cum o să se vadă pe Minecraft și câte FPS-uri o să am. Sau cum o să se vadă, dar... Da. Sper să nu mai meargă atât de lăguit. Și am văzut că la episodul trecut la Like Orange, mulți, de fapt nu mulți, eu am văzut că era acolo în loc de ADFC era Ani. Ok. Și la mi-a schimbat skin-ul. Ok. Merge. Puțin mai prost, dar
Mai mult de 30 de FPS-uri sper să fie. Hai să... Nu ne mai luăm ăștia. Toate porcăriile. Ok. Da, normal. Să-mi trebuiască foarte multe lopeți. Ok. Dacă o să nivelez eu, o să fac așa un drum spre acel... cum se numește acel pod. Și nu știu dacă o să fie invitat și like orange, eu aș spera. Dar voința nu stă numai la mine, și forța să fie cu el. Ok. Și de asemenea, nu uitați să aruncați o privire. Canalul lui se numește Like Orange, liniuță jos Y2. Are 10 abonați și a făcut 10 abonați azi. Ok. Fix la țanc. Niște puieți. Serios, în fine. Hai să vedem cum merge. Așa, merge bine. Destul de bine. O să fac ferma mai mare. Dar da, hai să mai minăm. Ok. Hai să minăm și cred că o să filmez până la minutul 14, mai sunt 7 minute. Ok. Of, măcar avem toate. Nu, lemn avem. Măcar atât să avem. Bam. Dar nu l-am găsit. Iron s-am găsit. Nu știu. Nope, o să mergem numai pe linia asta. Parcurs nebun. Ok. Cabel și cabel. Perfect. Pentru că poate vedeți și voi. O, avem toate. E bine de știut. Însă nu se buteamă. Deci Iron nu am găsit decât așa în chesturile acelea cu minecart. Ok, da. Lavă. Dacă știți ce mă sperie pe mine. Lava. Lava. Singura. Iron. Tân. Copyright. Tam. Bine. Și scuzați-mă din nou dacă auzi niște sunete pe fundal. Sper ca pe viitor să nu se mai întâmple. Ok. Șină de tren. Eu încă n-am înțeles gluma aia. Fă rail. Fă rail. Nu, n-am înțeles-o. Dacă putem să spuneți și mie în secțiunea de comentarii. Ok, apă, ok. Torță. Ok, mai sunt 4 minute și încheiem și noi acest episod.
Ok, o să fac eu drumul acela, dacă am timp. Mamă, cât iron, deci aici e totul legit. Ok. Nope. E un iron, dar contează. O, 2 iron. Ok, mai luăm și acest iron. Deci, avem deja 22 iron. Nu mai mult, nu. Mergem pe aici, frumos, 25 de cărbuni. Ok. Sper că pe aici, dacă nu mă silențesc. Sper că am mai văzut odată la un YouTube. Ia în partea asta și ia un chest, nu? Ok. Încă de un ok. Nu vă mai presez. Oh, da. Oh, doamne, nu-mi place când mă blochez în caură. Deci dacă aveam o sabie puteam să o sparg. Două 7 iron. Ok. 31. O să opresc eu filmarea aici. De fapt o să pun pauză și o să revin când mergem sus. Ok. Ok. Și am ieșit pe aici. Am mai strâns puțin iron. Și da. Îl punem la prăjit. Tu dispari. Îl punem și punem și pe acesta. Ok. Și ce să nu mai spun decât bye bye și să aveți grijă de voi.